dimineață să zboare pentru o călătorie lungă și o să zburăm pe sus de tot, zile și nopți, și o să vedem de dedesubtul nostru orașe mari și râuri și marea. Lecțiile de zbor se făceau dimineața spre răsăritul soarelui și seara în amur. Și cu ajutorul mamei lor au început să zboare. Mai sus, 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 mai pentru o călătorie lungă și o să zburăm de sus de tot, zile și nopți, și o să vedem de dedesubtul nostru orașe mari și râuri și marea.